Suntem în a treia zi din săptămâna noastră de îndrumare. În luna septembrie, după cum ați observat, vorbim despre mecanismele de apărare, mecanismul de apărare al organismului, așa numita imunitate. Iar seara asta, așa cum a spus și Ana, o avem invitată pe Alina. Ea este nutriționist, care o să ne spune mai multe despre cum putem noi să încadrăm și nutriția sau, mai bine spus, cam ce ar trebui să facem noi ca să avem o sănătate de fier, îi spun eu. Am să o las pe Alina să se prezinte și să ne prezinte în seara asta ce părere are ea și ce lucruri putem încadra noi în ceea ce privește nutriția ca să avem acea sănătate pe care noi ne-o dorim. Bună seara, numele meu este Alina Fulberti și sunt nutriționist, iar astăzi mi-am propus să vă vorbesc un pic despre legătura pe care o are alimentația cu nutriția și, bineînțeles, cu starea noastră de bine. O să vă rog doar să-mi confirmați dacă se vede PowerPoint-ul. Ok, mulțumesc, Sorina. Am să încep întâi să vă spun așa o mică definiție a ce este imunitatea de fapt, iar pe scurt, această imunitate este de fapt capacitatea organismului nostru de a rezista la diverse provocări de sănătate și nu numai, sau este un sistem de protecție prin care de fapt organismul nostru se apără. Sursele care ne pot dezechilibra sistemul imunitar pot să fie interne, cât și externe. Iar câteva dintre ele sunt poluarea, metalele grele, radiațiile, dezechilibrele hormonale, antibioticele pe care știm că nu le găsim doar pur și simplu în capsule, le găsim mai nou și în diverse alimente, de la fructe, legume, carne, lactate, din păcate și așa mai departe. Echilibrarea imunității, pentru că mie îmi place să o numesc așa, nu creșterea și nu scăderea imunității, pentru că e bine ca multe lucruri noi să le păstrăm de fapt în echilibru, este de fapt egal cu întărirea întregului organism, de la celule, la organe, e important să fie sănătoase, să avem o structură osoasă puternică, să utilizăm optim rezervele noastre de nutrienți, iar toate acestea se pot face prin mai multe metode. Și am să le enumăr aici mai jos. Prima dintre ele ar fi alimentația, care e important să fie cât mai diversificată și să includă mai multe categorii. Prima dintre ele ar fi proteinele, probabil că ați mai auzit despre proteine, cum că ar fi cărămizile sau structura noastră, din care este format corpul. Dacă vorbim de proteine, ca și alimentație, acestea se găsesc în carne, indiferent de tipul de carne, de la carne albă la carne roșie, în produse lactate, în brânzeturi, în ouă, fasole, mazăre, linte, năut, aici dacă vorbim și de partea vegetală. Apoi o altă categorie de alimente pe care ar fi bine alimentația noastră să le includă sunt grăsimile sănătoase, cum ar fi nuci, alune, unturi de nuci, care de obicei sunt nucile pur și simplu date printr-o râșniță și sunt efectiv râșnite până se obține o compoziție cremoasă. Dacă vedeți pe ambalajele din magazin că unturile de nuci, fie că vorbim de nuci, migdale, arahide, conțin și altceva în afară de acestea, mai bine lăsați-le acolo ferat. Apoi, altă sursă de grăsimi sănătoase ar fi din avocado sau uleiurile vegetale presate la rece, cum este, de exemplu, uleiul de măsline, uleiuri din sâmburi de struguri, uleiuri din sâmburi de topleac și avem o multitudine de uleiuri disponibile pe piață. Important este să nu fie uleiuri foarte rafinate. După grăsimi urmează partea de carbohidrați complexi și aici vorbim de cerealele cu bob întreg sau cum le auzim noi în mod general, cereale integrale. Și aici vorbim de grâu
și toate derivatele din grâu, cum sunt, spre exemplu, pastele, orz, ovăz, secară, legume și fructe, cartofi, porumb. Aici la porumb putem să încadrăm și porumbul boabe, dar în același timp și făina de mălai, de exemplu. Mai departe, o altă categorie care e bine să o avem în alimentația noastră și e bine să căutăm alimente care să cuprindă cât mai multe vitamine și minerale, pentru că, în general, în ziua de azi, destul de greu găsim alimente care nu sunt sărăcite de tot ceea ce înseamnă vitamine și minerale. Apoi, oxidanți, pe care îi găsim în fructe și legume de regulă, și în diverse condimente, cum este, spre exemplu, ghimbirul, curcuma, mărarul, oregano. Probioticele, pe care le putem obține din alimente fermentate sau din suplimente alimentare, și prebioticele, care de fapt hrănesc probioticele, care sunt de fapt fibre. Și de asta de foarte multe ori ați auzit și recomandarea de mâncați la fiecare masă legume, pentru că acestea conțin foarte multe fibre solubile. Mai avem și fibrele insolubile, pe care le găsim de asemenea în carbohidrații complexi, pe care i-am enumerat mai sus. Am pregătit aici și o piramidă a alimentelor și, după cum puteți să vedeți, jos, la bază, la grupa 1 avem tot ce ține de carbohidrați complexi, de la pâine, la cereale, la orez, paste, cartofi, în ciuda aceea ce ni se induce, cum că dacă vrei să păstrezi sănătatea sau dacă vrei să scazi în greutate, inclusiv, trebuie să elimini carbohidrații din alimentația ta. După cum puteți vedea, ei de fapt sunt la baza piramidei, adică sunt cei care de fapt ne dau energie. Într-adevăr, există o categorie de carbohidrați de care ar fi bine să stăm departe, sunt carbohidrații simpli. Adică zahărul, chipsurile, dulciurile rafinate, tot felul de prăjiturele și așa mai departe. Într-adevăr, acelea e bine să le eliminăm sau să le lăsăm acolo așa ca și motiv de sărbătoare sau ocazie din când în când și nu neapărat zilnic. După partea de carbohidrați, a doua grupă ar fi fructele și legumele, care din nou sunt recomandate să le consumăm zilnic, în 2-3 porții cel puțin. Sau, dacă vreți să vă dau și eu un sfat, să încercați pe cât posibil, măcar la masa principală, să aveți câte o porție de legume. La grupa 3 avem lactatele și brânzeturile, după care la grupa 4 urmează carnea roșie, pui și pește și ouă. Deci partea de proteine, după cum puteți să observați, începe să urce în vârful piramidei, ceea ce înseamnă că noi nu avem nevoie de o cantitate într-adevăr atât de mare. Probabil tot auziți în perioada asta că avem nevoie de foarte multe proteine în detrimentul carbohidraților, dar, de fapt, dacă e să vorbim și în procente, avem nevoie undeva între 15 și 20% proteine în alimentația noastră și undeva între 55, 40, 45% carbohidrați, iar ceea ce rămâne până la 100% să fie, de fapt, grăsimile. Deci, piramida cumva arată diferit față de cum încearcă să ni se inducă nouă prin diverse informații. Iar ultima grupă, care îmi place mie să zic așa, grupa de răsfăți sau părticica aceea în care ne satisfacem micile plăceri, e partea de prăjituri, biscuiți, ciocolată, dulciuri și eu aș include aici inclusiv și uleiurile vegetale, nu pentru că nu sunt bune, ci pentru că trebuie consumate în cantitate moderată. Am pregătit aici și un slide în care mi-am propus să vă vorbesc așa un pic despre cum ar trebui să arate porția perfectă sau farfuria perfectă, ca să zic așa. Probabil ați auzit de recomandarea de 3 mese principale și o gustare sau 2 gustări, în funcție de cum este obișnuit fiecare și cum se simte bine.
Dar fie că vorbim de 2 mese principale, 3 mese principale, una, fiecare în funcție de cum simte, farfuria noastră ar trebui să arate cam așa cum vedeți în imagine, adică jumătate de farfurie să fie umplută cu legume. Recomandabil ar fi să fie legume de sezon, fie că le mâncăm în stare crudă, fie că le gătim la cuptor, la abur, trase la tigaie. Important e ca jumătate din farfuria noastră să fie cu legume. Asta pentru că vine cu un aport de vitamine și minerale, plus un aport de fibre și, bineînțeles, volum. Că ne dorim și să simțim senzația de sațietate și atunci, consumând un volum mare de legume, și stomacul nostru se simte plin. Din cealaltă jumătate care a rămas disponibilă pe farfurie, împărțim din nou totul în jumătate, practic în 2 sferturi, iar într-o parte adăugăm proteinele, fie că vorbim de proteine vegetale, fie că vorbim de proteine de origine animală, carne, ouă, brânzeturi, fasole, linte, năut, iar pe partea opusă adăugăm carbohidrați. Și aici putem să venim, fie că adăugăm o porție de cartofi, fie adăugăm orez, fie adăugăm paste, fie adăugăm pâine. Deci e foarte simplu să medităm. Dacă nu știm ce avem de făcut sau dacă nu noi ne gătim mâncarea acasă, nu știu, poate mergem la o petrecere, poate mergem la un restaurant, știm dacă ceea ce am primit pe farfurie corespunde cu ceea ce noi avem nevoie prin simpla împărțire. Puteți să faceți asta și imaginar și să vedeți, de fapt, câte legume și câtă carne sau câți carbohidrați aveți în farfurie. Acum, pe lângă masa principală, putem să mai adăugăm și 1-2 porții de fructe ca și gustare, fie că luăm o singură gustare sau 2. În general, dacă vorbim de fructe, ar trebui să fie așa, vă arăt aici cam cât încape într-o mână. Dacă vorbim, spre exemplu, de măr, pară, astea sunt o bucată. Dacă vorbim, spre exemplu, de caise, punem 2 bucăți. Dacă punem zmeură, atunci măsurăm așa, cât încape în mână. La gustare, la fel putem să adăugăm o porție de lactate, fie că vorbim de iaurt, kefir, sana. Ideal ar fi să fie alimente fermentate, ca să vină cu un plus de probiotice pentru noi. Asta putem să adăugăm fie la micul dejun, fie ca și gustare, dar de ce nu chiar și la cină. Iar mai jos avem partea de uleiuri vegetale, pe care eu le recomand în 2-3 lingurițe pe zi, pe care fiecare le adaugă așa cum simte nevoia, fie într-o salată, fie să-și gătească mâncarea, fie le adaugă pe toate deodată într-un preparat sau le împarte pe toată ziua. E bine să adăugăm și uleiuri sau grăsimi de origine vegetală. După partea de alimentație, un alt aspect foarte important pentru a ne păstra sănătatea, îmi place mie să zic, sau pentru echilibru în ceea ce privește sistemul imunitar, o are hidratarea organismului. Fiecare organism are nevoie de o anumită cantitate de apă, dar care e diferită de la persoană la persoană în funcție de vârstă, alimentație și activitatea pe care o desfășoară. Deci nu pentru toți se potrivește acei consumați minim 2 litri de apă pe zi. Dacă, spre exemplu, este o persoană care are o activitate fizică intensă sau lucrează într-un mediu cald, spre exemplu, persoane care lucrează afară pe timpul verii, clar vor avea nevoie de o cantitate mult mai mare de apă decât poate o persoană care stă la interior, la climă și poate chiar e sedentară. Dar cu toate astea, trebuie să ne ajustăm cantitatea de apă necesară fiecărei persoane. Și acum, în primul rând, e important să ne ascultăm corpul și să bem apă atunci când simțim senzația de sete, dar nu numai. E recomandat să bem apă dimineața la trezire. Aici poate să fie 1 pahar sau 2 pahare de apă.
atât cât simte fiecare că e confortabil. Pentru unele persoane poate să fie dificil să consume apă dimineața cu stomacul gol și atunci se poate adăuga fie zeamă de lămâie, o felie de lămâie ca să-i dea gust. Cum știm și procedăm noi, câteva picături de ulei esențial, mai ales cel de citrice, care e foarte bun dimineața. De asemenea, putem să lăsăm peste noapte câteva felii de fructe și legume la infuzat în acea apă ca să capete un gust. Sau, spre exemplu, pentru persoanele care au anumit disconfort legat de fiere, nu vor putea să tolereze decât apa rece dimineața. Asta ca un truc. Dacă sunt persoane pe aici care au această problemă și vor să introducă un pahar de apă dimineața în rutină, pot să încerce cu variantă de apă rece. Pentru cei care nu au niciun disconfort, pot să încerce și un pahar de apă călduță, care chiar ajută mult mai mult. După care putem să servim din nou apă înainte și după fiecare masă. Aici cu mențiunea că ar fi bine să lăsăm o mică pauză de măcar 15 minute, dacă putem. Dacă ne este foarte, foarte sete, atunci putem să bem apă fără nicio problemă. Din nou, este recomandat înainte de duș sau înainte de o baie fierbinte, pentru că reglează tensiunea. Înainte și după un efort mare, spre exemplu atunci când facem sport, e bine să fim tot timpul hidratați și, bineînțeles, înainte de culcare. Acum, cu mențiunea înainte de culcare, ar fi bine să fie o cantitate ceva mai mică de apă, nu neapărat așa un pahar foarte mare, pentru că nu vrem să ne trezim noaptea, să ne întrerupem somnul ca să mergem la toaletă, dar câteva înghițituri de apă sunt binevenite. Eu aș vrea să mai menționez tot aici legat de hidratare. Atunci când bem apă, ar fi bine să nu luăm un pahar și să nu-l ridicăm de la gură până când nu s-a golit. E foarte bine să luăm câteva înghițituri de apă pe care să le plimbăm un pic prin gură, astfel încât ele să se amestece cu saliva noastră, pentru că atunci are loc o hidratare mult mai profundă. Dacă noi, spre exemplu, vom bea un pahar de apă într-una, fără să ne oprim și să mai plimbăm un pic apa prin gură, apa noastră va ajunge doar la organe, nu va pătrunde și la celule. În schimb, dacă facem acest exercițiu de a plimba un pic apa prin gură pentru a se amesteca cu saliva noastră, practic atunci apa ajunge să ne hidrateze până în profunzime. Un alt aspect foarte important ar fi partea de somn, pe lângă alimentație și hidratare, pentru că atunci, practic, se reface organismul. Dar despre somn s-a mai vorbit, așa că nu am să mai intru în detalii, am să vă invit să revedeți videoclipurile de luna trecută. Un alt aspect ar fi exercițiile fizice sau orice alt tip de mișcare, care de fapt reduc considerabil depresia și anxietatea, întăresc oasele, inima, mușchii, întregul sistem cardiorespirator. Și aici aș vrea să menționez și faptul că ajută la absorbția anumitor vitamine și minerale, mai ales în ceea ce privesc oasele și mușchii. Apoi, cresc încrederea în sine și autosatisfacția, reduc considerabil efectele stresului, îmbunătățesc rezistența fizică și concentrarea psihică, ajut la coordonarea mișcărilor, simțului echilibrului, flexibilitatea coloanei vertebrale și mobilitatea articulațiilor și revigorează activitatea sexuală. După exercițiile fizice, mai avem un alt aspect care ține de expunerea zilnică la soare și aș vrea să subliniez aici partea de zilnică. Atunci când noi nu ne expunem zilnic la soare, corpul practic își pierde această capacitate de a secreta vitamina D în prezența soarelui. Deci dacă mergem 2 săptămâni pe an la mare, nu este suficient dacă în rest noi ieșim la soare doar o dată la 2-3 zile și în rest stăm închiși în birou sau, nu știu, lucrăm de acasă și vedem soarele doar de la fereastră. De menționat aici că cea mai mare cantitate de vitamina D, aproximativ 70%,
o asimilăm prin expunerea la soare, iar restul de 30 vine din alimente și din suplimente. Vitamina D este esențială pentru menținerea sănătății oaselor și dinților, reglând absorbția calciului și fosforului din organism. Așa că vă invit să stați la soare cât mai des, inclusiv în zilele în care poate e mai înorat sau plouă. Absorbția se face oricum, chiar dacă noi nu putem la propriu vedea razele solare. Un alt aspect ar fi dușurile alternate cald și rece. Ieri seară Migdana ne-a vorbit despre sauna și despre alternarea, dar dacă nu avem acces poate la o saună, putem să facem și anumite exerciții acasă. Am pus aici un nene foarte amuzant, dar nu trebuie să procedăm neapărat ca și el. Dacă vreți să încercați acest exercițiu care stimulează în primul rând circulația și poate regla inclusiv tensiunea arterială, puteți începe cu a alterna dușuri fierbinți cu cele reci, adică stând sub apă fierbinte, pentru 2-3 minute lăsăm apa să curgă cât de fierbinte rezistăm noi, după care pentru 20-30 de secunde alternăm cu apă cât de rece rezistăm de data aceasta. Și putem să facem acest lucru de 3-4 ori. Acum, pentru persoanele care sunt începători, adică n-au făcut niciodată lucrul ăsta sau nu sunt foarte rezistenți la senzația de rece mai ales, se poate începe de la glezne. O dată, de 2 ori pe săptămână, faceți exercițiul ăsta la duș pe partea până la glezne, cu apă fierbinte și apă rece, după care, după o săptămână, 2, urcați până la zona genunchiului, după aia până la bazin, după care până în zona taliei și așa treptat, după o lună, 2, ajungeți inclusiv până în zona gâtului. Acum nu v-aș recomanda neapărat să faceți alternarea asta și în zona capului, dar fiecare face cum se simte confortabil. Dar oricum, puteți observa rezultate și dacă începeți doar cu partea de glezne. Ați văzut aseară câte puncte avem acolo în tălpi care pot fi stimulate inclusiv de temperatură. Nu în ultimul rând, să pomenim și de suplimentele alimentare și doTERRA ne oferă o gamă destul de largă. Cred că toată lumea cunoaște deja celebrele LLV-uri, care sunt foarte dorite, ca să zic așa, mai ales când sunt tot felul de campanii. Eu v-aș recomanda să mergeți cu câteva cure de suplimente alimentare pe an. Dacă nu se poate altfel, măcar primăvara și toamna, când încep așa schimbările de temperatură. De menționat aș vrea aici să vă menționez atunci când luați suplimente alimentare, să le luați cu o cantitate destul de generoasă de apă și să le luați fie înainte de masă, fie după masă, după ce ați mâncat. Însă e bine să le serviți, să le consumați atunci când la mesele voastre aveți și surse de grăsimi. Pentru că, în general, dacă vorbim de vitamine, acestea sunt de 2 tipuri, hidrosolubile și liposolubile. Cele hidrosolubile se asimilează în prezența apei, de unde și recomandarea de a le bea cu un pahar generos de apă, iar cele liposolubile, cum este, de exemplu, vitamina de tip D, se absorbe în prezența grăsimii, pentru că aceasta urmează să fie stocată în ficat. Și atunci, când luați suplimente alimentare, aveți grijă ca la acea masă să consumați și o sursă de grăsime. Acum nu trebuie să fie o masă integrală de grăsime, e suficient poate și peste salata de legume să puneți o linguriță de ulei de măsline și ați rezolvat acest aspect, dar știu că sunt foarte multe persoane care, nu știu, iau suplimente alimentare și mănâncă un măr. Nu e suficient, adică pierdeți, pentru că suplimentele atunci pur și simplu trec prin corpul vostru, sunt spălate de apă și nu sunt absorbite. Asta așa ca un mic pont când luați suplimente alimentare. Un alt aspect ar fi evitarea excesului de informații negative. Acum, cu toată
nebunia care a fost în ultimii 2 ani, 2 ani și jumătate, nici nu mai știu de când a început. Cu siguranță știți ce înseamnă excesul la informația negativă și cât de mult rău ne face și câtă panică și frică ne poate induce. Eu personal, cam de când a început toată nebunia, am renunțat să nu mai uit la știri și mă mai uit la televizor doar dacă e vreun film sau vreun documentar. Și chiar vorbeam zilele trecute cu mama mea și îmi zicea, dar cum poți să nu te uiți la știri și dacă se întâmplă ceva, cum o să afli? Păi nu o să aflu, că oricum veștile rele se află repede, nu trebuie să mă uit eu în fiecare seară la știri. Ea e la zi, le știe pe toate, nu-și face nicio problemă. Așa că pe cât posibil evitați excesul de informații negative care nu vă folosesc la nimic. Dacă e să aflați ceva important, se află oricum. Și, nu în ultimul rând, vă recomand exerciții de respirație, de meditație, rugăciune sau orice alte activități care pe voi vă ajută să vă reconectați cu voi înșivă. Fie că e vorba de o plimbare în aer liber, fie că e vorba de o meditație, orice vă face pe voi. Să aveți momentul acela de 5 minute, 10 minute, care să fiți voi cu voi înșivă. E foarte important. Și dacă reușiți să faceți asta la începutul zilei, cu siguranță vă garantează o zi frumoasă și cât mai productivă. Cam asta a fost partea pe care eu am vrut să vă transmit. Vreau să vă doresc sănătate în primul rând și să vă mulțumesc că mi-ați fost astăzi alături și să vă spun că îmi place foarte mult să fiu alături de voi. Și mă bucur că m-ați invitat. Acum, sincer, eu sper că nu am venit cu foarte multe informații noi. Mi-am propus așa un pic să vă reamintesc și să vă repun un pic într-o ordine ceea ce ar fi bine să țineți cont și să aplicați în viața voastră. Și sper că, nu știu, măcar să încercați să includeți așa un obicei bun pe săptămână sau un obicei bun pe lună și deja sunteți mult mai câștigați. Eu îți mulțumesc tare, tare mult, Alina. Ce vreau să spun eu, o să închidem înregistrarea aceasta de pe Facebook și o să invităm, suntem deja 22 de persoane aici, cei care au întrebări pentru tine să ți le adreseze în cadrul nostru mai intim pe Zoom. Pentru mâine seară, eu vă invit și mâine seară în a 4-a zi, o să avem invitată pe Adina, care o să ne vorbească despre cauzele emoționale ale dezechilibrului acesta al imunității din punct de vedere al noii medicine germanice, și pe Simona, care o să ne împărtășească cum își menține ea sănătatea, dar și a celor 4 micuți, atât cum o făcea înainte de a folosi uleiurile esențiale, cât și acum, ca să înțelegeți și voi un pic care este diferența, dar o să o las mâine pe ea să ne împărtășească aceste lucruri. Așa că eu vă aștept și mâine seară pe cei care v-ați conectat doar pe Facebook, iar acum o să vă invit să îi adresați Alinei ce întrebări vreți voi. Gata, am închis Facebook-ul. Liber la întrebări. Eu îți mulțumesc, Alina, îți mulțumesc tare mult pentru informațiile din seara aceasta. Și eu vă mulțumesc și mi-e foarte drag de voi, să știți. Pentru prezență. Ce vroiam să zic pentru cei care sunteți aici și nu o cunoașteți încă pe Alina. Alina are și un canal de YouTube foarte interesant. Nu e că vreau eu să-ți fac reclamă, Alina, dar mie îmi place tare, tare mult și eu știu cam cât muncă este în spatele unui astfel de canal și cât pasiune persoana respectivă trebuie să pună, așa că vă invit să o urmăriți și acolo. Ea pune foarte multe rețete și foarte multe lucruri interesante. Iar dacă vreți să luați legătura cu ea oricând, Alina este aici, chiar și pe grupuri. Puteți să îi puneți întrebări pe grupuri, chiar și în cele de susținere, nu, Alina?
Da, eu sunt disponibilă oricând, cu mare drag. Iar personal, Nu bineînțeles, prea mult, că nu mă opresc. așa. Iar personal, bineînțeles, dacă vreți să luați legătura cu ea în partea de nutriție, Alina, eu știu că este disponibilă, așa că cu mare drag vă așteaptă. Din câte știu, locuiești în Iași, nu? Pentru cei care vor să te... Dar dacă sunt persoane care își doresc, nu știu, să colaborăm, se poate de oriunde din lume. Exact. Ce vreau să spun eu este partea asta care ai specificat-o și tu pe partea de știri. Chiar azi dimineață, în timp ce veneam de la servicii, eu ascult podcastul Mind Architect, dacă ați auzit de el. Cine nu a auzit, pot să las un link. Și chiar vorbea de partea asta de ce hormoni stimulăm noi în momentul în care suntem stresați, printre care este și cortizonul, mama lui de cortizon, care produce în corp inflamație. Iar partea de imunitate este un pic pe partea asta de inflamație și atunci, da, mai puține știri negative ar fi mai bine. Decât... Da, apropo de tema pe care am avut-o săptămâna aceasta legată de imunitate, chiar citisem la un moment dat un studiu că gen 4 minute de stres puternic, pur și simplu ne dezechilibrează într-atât de mult organismul încât ne ia câteva zile să-l readucem în echilibru. Deci nu merită, părerea mea, să ne supunem la tot felul de situații din astea care, până la urmă, nici nu ne privesc. Avem destule noi care ne privesc direct.